Promovarea și sprijinirea producătorilor locali a devenit unul dintre principalele obiective ale administrațiilor publice locale din așezările rurale ale județului Hunedoara. Acest lucru se întâmplă și în comuna Peștișul Mic, unde administrația locală are în derulare un astfel de proiect, care are o valoare de 250.000 de euro. Prin acest proiect se urmărește eliminarea intermediarilor dintre producător și consumator, iar banii să revină celui care muncește efectiv. Avem un proiect pe măsura 16.4 în valoare de 250.000 de euro și consider că orice ban care intră în comuna Peștișul Mic este un plus valoare pentru această comună. În ceea ce privește proiectul pe măsura 16.4, acesta a venit la inițiativa domnului prefect Călin Petru Marian și mulțumesc pe această cale pentru sprijinul pe care l-a acordat comunei Peștișul Mic de fiecare dată atunci când a fost nevoie. Și vă pot spune că genul ăsta de proiect l-au mai implementat încă în două comune. Eu îmi doresc prin acest proiect să sprijinim producătorii locali, să ajungă produsul de la producătorul local direct la consumatorul final, fără intermediari, și banii să rămână în buzunarul producătorului local, adică acelui care muncește efectiv. Măsura 16.4 din Programul Național de Dezvoltare Rurală se numește Sprijin acordat pentru cooperarea orizontală și verticală între actorii din lanțul de aprovizionare în sectoarele agricol și pomicol. Scopul investițiilor astfel sprijinite este cooperarea dintre actori în sectorul agroalimentar, inclusiv din sectorul pomicol, pentru a comercializa produsele din lanțurile scurte de aprovizionare și a facilita utilizarea metodelor inovatoare de comercializare a produselor și atragerea unor categorii noi de consumatori. Daniel Dobruțchi, primarul comunei hunedorene Peștișul Mic, a dat exemplul apicultorilor care pot fi sprijiniți prin acest gen de proiect, însă a spus că dorește ca toți producătorii locali să poată beneficia de acest ajutor. Cei care sunt autorizați bio și procesul pentru autorizare bio la miere este unul destul de anevoios și de durată, primesc 13 lei pe kilogramul de miere, ceea ce mi se pare extraordinar de puțin. Ori în condițiile în care eliminăm intermediari și au posibilitatea să-și vândă produsele direct la consumatorul local, prețul va fi cu siguranță altul și vom putea discuta de o dezvoltare mult mai amplă a producătorilor locali și nu doar de miere, pentru că ideea noastră este să sprijinim orice producător local care va dori să vină în această cooperativă și în acest proiect ulterior și să beneficieze toți de acest sprijin. Obiectivele acestui proiect nu presupun numai cooperarea dintre fermierii, procesatorii, comercianți alimentari cu amănuntul, restaurante, hoteluri și alte forme de cazare din mediul rural, ci și realizarea de parteneriate cu organizații neguvernamentale și autorități publice, precum și promovarea cooperării între actorii locali în scopul comercializării produselor agroalimentare prin intermediul lanțurilor scurte de aprovizionare. Beneficiarii sunt parteneriatele constituite în baza unui acord de cooperare între fermieri, organizații neguvernamentale, consilii locale și unități școlare, sanitare, de agrement sau de alimentație publică și un grup de producători care activează în domeniul agricol ori pomicol.